peste 300 de ani. Uitați ce tare e lemnul. Să aveți grijă la cap, că înainte erau mai joase. Oamenii erau mai mici din statură sau când se intrau într-o casă la bătrâni se aplecau din respect. Aici interiorul casei, aici câteva obiecte de pe vremea războiului, aici o plapumă făcută din 2 piei de oaie pusă pe un macat din asta, aici măsuța, scăunelul, blidarul, cântarul. Aici am improvizat o sobă tot așa cu vase care le folosim la bucătărie. Aici un blidar cu căni vechi. Aici împleau borșul. Aici făceau untul. Ei totul făceau din lemn și din lut. Deșnițele, tava și toate. Sarea și ieșea umezeala, uitați cum ieși. Aici căni vechi și tot. Aici un suport de pus prosopul, pe prosoape coseau cu coșul care vestește dimineața, bună dimineața. Să aveți grijă la școala, bisericuța și un bir. Școala, bisericuța le-am făcut bine, săl, când am făcut clădirea ca atare, dar acum mai urmează de aici o sală de clasă. Aici, catedra, scaunul, aici e prima învățătoare a lui soțul, prima călimară cu cerneală cu pana, a doua călimară cu tocul, harta, tabla, biblioteca școlii, numărătoarea, un tablou vechi din epoca primitivă. Aici, înainte, că nu erau caiete și se scria pe tăbliță. Și ăsta este un caiet de în jur de 100 de ani, are de caligrafie, de religie. Deci, compasul, penarul, suportul de subativă, globul, cravata de pionier. Deci, al lui soțul era fără triculoră. 1920, Da, da. Acolo savanți, fizicieni, istorici, aici copiii făceau colecții, numai că pe atunci nu chiar făceau, că nu erau șervețele, chibritii, bani vechi. Da, da, da. Dar mai încoace au făcut. Aici. Acolo un ghiozdănel de un copil, dar un copil înstărit aici la numărătoare. Da, da. Că na, eu am avut restuțe din aia, dar cu un șnur așa, și nu era asta, e și cu pele, și cu brodat, și cu prelușă. A fost toată neagră. Și am dat-o la restaurat și uitați ce frumos o redată. Maica Domnului ale Tâmplung, e o icoană foarte veche de la Ierusalim. Aslantă, iarăși, e o icoană cu Sfântul Nicolae de la Muntele Atos. Asta e tot de la Ierusalim, tot foarte veche. Și aia de acolo cu Iisus răstignit e scrisă cu fir de aur și tot este foarte veche. Și cam fiecare are povestea ei. Aceea cu Sfântul Nicolae era acolo în camară unde se ruga suplu. Aici, iarăși o icoană interesantă cu Iisus bătând la ușă, dincolo Iisus cu Marta și Maria și așa, vă spuneam, acolo o machetă de bisericuță, acolo cloporniță, aici cărțile de asemenea vechi și inclusiv altarul bisericii. Inclusiv altarul, care am luat icoanele alea noi. Le-am comandat și ne le-a adus cineva din Grecia. Dar, sigur, sunt acum peste tot. Aici 2-3 icoane catolice, sigur că noi nu avem nimic